Echipa masculină de volei Steaua București s-a calificat în optimile Challenge Cup cu o dublă victorie în fața finlandezilor de la Tikerit Kokkola. După 3-2 în Finlanda, returul de la București a fost mult mai lejer pentru elevii lui Bogdan Codnic, care s-au impus fără probleme cu scorul de 3-0 în jocul disputat în sala Mihai Viteazul. Felicitări pentru calificare. Cum a fost meciul? A fost unul greu, la fel cum ne așteptam. Am avut un meci greu în Finlanda și ne așteptam să fie aceeași atmosferă din partea lor, să se apere și să ne creeze probleme. A fost 3-0, dar finlandezii s-au agățat de fiecare minge. Da, cred că ăsta este atuul lor. S-au bătut pentru fiecare minge, dar la rândul nostru și noi am avut momente în care nu lăsăm mingea să cadă jos și cred că asta ne-a dus victoria. Și ați avut un joc mult mai bun față de tur. Da, cu siguranță. Drumul până acolo nu a fost unul ușor. După aproape 20 de ore de zburat cu avionul, nu cred că e plăcut să intri în sala de sport, dar până la urmă am obținut victoria acolo, am obținut-o și aici și este îmbucurător. În optim, Steaua va evolua împotriva formației israeliene Hapoel Mateasher Acco. Primul joc va avea loc în Israel pe 30 noiembrie. Cum a fost jocul retur cu finlandezii? A fost un joc mult mai ușor față de cel din deplasare. S-a văzut faptul că am fost acasă, că ne-am odihnit, că n-am mai avut acel drum lung pe care l-am făcut la primul meci din tur și ne bucurăm foarte mult că ne-am calificat mai departe și că am câștigat astăzi meciul. Ce înseamnă pentru voi această calificare în turul următor? Este o calificare foarte importantă, deoarece vom merge în optimile cupei Challenge. Ne dorim să avem un parcurs cât mai lung în această cupă și înseamnă enorm de mult. Ținând cont că luptăm pe trei fronturi, e o victorie foarte bună. Victoriile aduc victorii și ne dorim să obținem tot așa. Urmează o deplasare în Israel. Da, vom vedea. Până la Israel mai avem un hop la Galați, un adversar destul de dificil și vom vedea ce vom face și acolo. Și după aia o să ne gândim la Israel. We'll be right back.